ziua, sunt Liviu Popescu și vă prezint analiza zilnică a pieței de astăzi, 12 septembrie, aici la ufxmarkets.com. Bursa de valori din SUA a închis pe verde ziua de tranzacționare, în urma speculațiilor conform cărora Rezerva Federală va lua măsuri de stimulare economică. Există de asemenea speranțe că vor exista măsuri pozitive luate de liderii europeni. Dow Jones a crescut cu 0,52%, S&P cu 0,35%, iar Nasdaq cu 0,02%. Dow Jones rămâne bullish cât timp se tranzacționează peste nivelul de suport de 13.200. Nasdaq rămâne de asemenea bullish peste pragul de 2.760. Dolarul american s-a depreciat față de majoritatea valutelor înainte de începerea întâlnirii cu o durată de 2 zile a Rezervei Federale, pentru că există speculații că aceasta va cumpăra obligațiuni pentru a relansa economia. De asemenea, serviciul investitor Moody a spus astăzi că ratingul țării de AAA s-ar putea să fie retrogradat dacă nu este redusă rata datoriei în PIB. Crude Oil Inventories este estimat la minus 1,80 M față de minus 7,40 B. Pe piața mărfurilor, aurul a crescut cu 0,4%, închizând la $1.732 per uncie, deoarece măsurile de stimulare prevăzute de Rezerva Federală au sporit cererea de metale rare. Cât timp este tranzacționat peste nivelul de suport $1.718, tendința rămâne bullish și dacă trece de nivelul de rezistență de $1.744, ar putea ajunge până la $1.775. Prețul țițeiului a crescut cu 0,6%, închizând la $96,2 per baril, deoarece poziția Fed a intensificat cererea de combustibil. Tendința rămâne bullish cât timp este tranzacționat peste nivelul de suport de $95,9. Dacă nivelul de rezistență de $97,3 este străpuns, valoarea ar putea ajunge la $98. Euro s-a apreciat față de dolar după ce Curtea Constituțională din Germania a declarat că va reglementa rolul țării în cadrul mecanismului european de stabilitate referitor la fondul de salvare. Euro-dolar rămâne bullish peste nivelul de suport de 1,2770. Euro ultima valoare 1,2860. Lira sterlină s-a apreciat față de dolar la cel mai puternic nivel din ultimele 4 luni, după ce un raport a arătat faptul că deficitul comercial a scăzut în iulie în urma creșterii exporturilor, ceea ce constituie un semnal că țara iese din recesiune. Perechea rămâne bullish peste nivelul de 1,6. Rata șomajului este estimată în continuare la 8%. Lira sterlină, ultima valoare 1,6070. Dolarul canadian a ajuns la cea mai mare valoare din ultimele 13 luni față de dolarul american, deoarece se crede că măsurile luate de liderii americani și europeni vor reduce volatilitatea. Dolar canadian rămâne bearish cât timp se tranzacționează sub nivelul de rezistență de 0,9780. Dolar canadian, ultima valoare 0,9725. Asta e tot pentru astăzi, sunt Liviu Popescu și v-am prezentat principalele informații ale pieței valutare aici la ufxmarkets.com.